Majoritatea tastaturilor de la HyperX vin cu switch-uri produse de serie MX, dar iată că de această dată producătorul de periferice a decis să-și construiască propriile switch-uri și să le pună pe cea mai recentă tastatură din seria Alloy. Salut! Eu sunt Mădălin, iar acest video review este dedicat tastaturii de gaming HyperX Alloy Origins. Designul modelului Alloy Origins este unul minimalist și foarte asemănător cu cel al predecesorului său, Alloy FPS RGB, pe care vi l-am prezentat în urmă cu ceva timp. De această dată, producătorul HyperX a ales să folosească aluminiu pentru construcția lui Alloy Origins, obținându-se astfel o tastatură cu 25 de grame mai ușoară comparativ cu Alloy FPS RGB. Pe de altă parte, este pentru prima oară când producătorul HyperX alege să-și pună propriile switch-uri pe o tastatură. Alloy Origins vine cu switch-uri Red HyperX, ce oferă conform producătorului o durată mai mare de viață de până la 80 de milioane de apăsări. Acestea sunt foarte silențioase, au un arc moale făcând tastele ușor de apăsat și sincer să fiu mă duc cu gândul la switch-urile serie MX Red. LED-urile RGB sunt situate deasupra switch-urilor, în timp ce tastele mai mari, cum ar fi Space sau Shift, utilizează stabilizatoare în stil Cherry. Așa cum ne-a obișnuit HyperX la seria Alloy, cablul este unul detașabil, doar că de această dată conexiunea cu tastatura se realizează prin USB Type-C. Alloy Origins vine cu o iluminare RGB foarte bună, aș putea spune că este cea mai bună iluminare pe care HyperX a pus-o până acum pe tastaturile lor, fiind capabilă să reproducă peste 16,7 milioane de culori pe 5 niveluri de intensitate. Cu ajutorul combinațiilor de taste FN plus săgeată sus și FN plus săgeată jos, puteți regla nivelul intensității iluminării RGB, iar pentru a schimba efectele acesteia trebuie să folosiți aplicația pusă la dispoziție de către HyperX. Prin intermediul softului Ingenuity puteți adăuga efecte noi pentru iluminarea RGB sau le puteți personaliza pe cele existente. De asemenea, se pot reprograma funcțiile fiecărei taste în parte sau se pot crea macrouri. Pentru a beneficia de anti-ghosting, trebuie să activați funcția Game Mode, fie din software-ul Ingenuity, fie prin combinația de taste FN plus F12. Odată cu activarea acestei funcții, puteți alege și dezactivarea unor combinații de taste cum ar fi Alt-Tab, Alt-F4, Shift-Tab sau Ctrl-Escape, care odată apăsate vă pot strica experiența in-gaming. Tastatura beneficiază și de memorie internă, ce poate stoca până la 3 profiluri de utilizator. Schimbarea între profiluri se realizează foarte ușor prin combinația de taste FN plus F1, FN plus F2 sau FN plus F3. În concluzie, Alloy Origins este una dintre cele mai performante tastaturi pe care HyperX a produs-o, asta și datorită switch-urilor precise care necesită o apăsare de doar 1,8 mm a tastelor pentru ca informația să fie trimisă către PC. Cu toate că vorbim despre o tastatură de gaming, a fost o adevărată plăcere să scriu acest script de pe Alloy Origins, deci poate fi folosită cu ușurință și în tascurile de productivitate. Aceasta a fost videoprezentarea dedicată tastaturii de gaming HyperX Alloy Origins, produs ce poate fi achiziționat de pe site-ul PC Garage, accesând linkul din descriere.